Bună ziua și bun găsit la știri! Astăzi în România se petrece Mica Unire. Haideți să fim niște persoane normale și vă arătăm cum se petrece totul. Ieri, elevii școlii gimnaziale din Juncu Dâmbovița au făcut foarte multe activități dedicate zilei de 24 ianuarie, chiar și Hora Unirii. Mesaj de interes public. Vaccinează-ți copilul împotriva rujolei. Oferă-i copilului tău o șansă la viața sănătoasă. Mergi la medicul de familie pentru a-ți vaccina gratuit copilul.